Sunt bune, corcodușe. Gustul de România. Se pierde 1000 și ceva de euro la un salariu. Sunt 2000 de euro și normal ar trebui să fie 3000. Cu asta stropiți, nu? Ardei iute, usturoi. Toate pisate, lăsate la macerat. Ai văzut ceva? Mi se pare că a fugit un șarpe. 200.000 de euro, Pentru o casă. 150.000, 200. Am dat peste o albină Dar periculoasă. sunt și mai mari, Cosmine. Suzumi Baci. Suzume Baci. Da, acum pot să spun că nu mai mi-este atât de dor de România. Domnul este singur cu tractorul în câmp și poartă mască. Oare de ce? Un ardel de la roșu ca să-l cumperi, ia 1 euro și ceva bucata. Nu scrie numele celui care a decedat, scrie numele copilului care a făcut ceremonie. Aici sunt 2 românești de semințe. Ați adus din România semințele? A Prețul, crescut? acum 3 ani, a crescut dublu, Cosmine. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură, bine ați venit în Tokyo, dragi prieteni. Știu că nu arată a Tokyo, mă aflu în Tokyo, așa că bine ați revenit în Japonia. Ne-am reîntors în Japonia după 4 ani de zile, aproximativ 4 ani de zile și am ajuns într-o zonă de țară la aproximativ o oră, 50 de minute de mers cu trenul de centrul orașului. Practic ne aflăm la țară, în Japonia, o zonă minunată care mie îmi place, pe care o să o explorăm în acest vlog. Vreau să văd cum s-a schimbat Japonia în ultimii ani, dacă s-a schimbat în bine, dacă s-a schimbat în rău sau poate a stagnat. Pentru asta o să ne vedem cu câteva persoane care locuiesc aici de foarte mult timp și sunt în măsură să ne spună toate aceste lucruri. Da, explorăm Japonia la țară, pentru că data trecută am făcut mai multe vloguri din orașe. Avem, cred că 22 sau 24 de vloguri din Japonia pe canalul de YouTube. Am rămas aici 3 luni de zile. Acum nu se va întâmpla așa. O să rămânem puțin. Suntem pe fugă pentru că vreau să ajungem și în România în această vară. Așa că rămâneți până la final. Vor veni vloguri foarte, foarte interesante și de această dată, din această țară minunată. Dacă ne urmăriți de la început, știți că Japonia este în topul preferințelor noastre, chiar dacă sunt foarte multe probleme și aici. Dar haideți să începem cu începutul. Ia priviți peste ce am dat. S-au copt cireșele. Chiar sunt bune. Ne-am teleportat la țară. Unde suntem? În Koga. Koga, se numește. Da, Am da. uitat data trecută. O avem alături de noi pe Simona. Ne-am văzut și acum 3 ani și jumătate, 4 ani, cred. 3 și 4 5 ani luni. aproape. 35 luni, 3. aproape 4. Aveți emoții. 4 în decembrie. 4 în decembrie. Da. De cât timp sunteți aici? Aici? În Japonia? În Japonia de 30 de ani. 30 de ani. Noi am discutat, am făcut un vlog sau 2 de aici, dar eram la început, canalul era foarte mic, s-au uitat foarte puține persoane în acea perioadă, așa că va trebui să ne spuneți cu ce vă ocupați în Japonia. Momentan casnică. Și știu Și că grădinăresc. acolo mergem acum. Da, Avem da. grădina în față, dacă mi-aduc eu bine aminte. În acest vlog vreau să aflăm ce s-a schimbat în Japonia în acești 4 ani, pentru că nu am mai venit, nu am mai fost în Japonia de 4 ani de zile. Cum s-au schimbat lucrurile, dacă s-au schimbat în bine, în rău, care este viața la țară în Japonia. Da, Pentru da, că, priviți și voi, suntem la țară în adevăratul sens al cuvântului. Suntem la aproximativ o oră de mers cu trenul de Tokyo. da, da, da. Nu suntem foarte departe. Aici va fi plantație de orez. Eu sunt atentă că am văzut de data trecută, acum zilele astea, alergase un șarpe pe aici. Sunt șerpi. Da, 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 și eu sunt atentă mereu. Să nu călcăm pe ei, că ei nu sunt periculoși, știi? Dar Nu știu ce să zic, adică nici mie adică nu-mi plac. sunt și periculoși, dar să nu călcăm pe ei, să fim precauți, să nu călcăm. Am fost și data trecută, era toamnă. Era iarnă, decembrie. Iarnă, de fapt, da. Decembrie, da, da, Decembrie. era plin cu recolte. Vine-te, ardei. Bănuiesc că totul Mai am este- de plantat. Bănuiesc că totul este bio. Bio, da, da, da. Și cam greu, știi? Roșii. Da, da, da. Aici am mini, sunt vreo 4 soiuri. Aici am lăsat spațiu să mai pun din alea mari. Aici tot mari, roșii, soi mari. Aici sunt 2 românești de semințe. Ați adus din România semințele? Și acolo castraveze 2 feluri. Aveți și leuștean. Nu, Sau nu, e nu, asta e leuștean? țelină. Țelină. Am zis că e leuștean. Da, e țelină și leușteanul e aici, e aveți foarte până la greu. urmă și A leuștean. ieșit un singur fir din semințe, dintr-un plic și astea le-am plantat acum recent din răsad, dar foarte sensibil. Pătrunjelul măraru cam greu mi-a dat anul ăsta, dar am dincolo puțin. Văd acolo, da. Așa, mentă. Aici e magazia mea. Aveți și seră sau acolo e la Nu, vecini? sera e a prietenilor mei.
Aici, mai am aici, partea asta până acolo la pepeni. Văd că nu sunt garduri între Nu, grădinile doar oamenilor. așa ne-am pus ca să nu ne murdărim și s-au făcut niște semne. Toate sunt închiriate. Grădina e închiriată. A, e închiriată? Da, fiecare a luat câte o parcelă și Dar de la cine? Pământul cine l-are? o bătrână care nu poate să lucreze și nu vrea să-l lase în paragină și e aproape gratis. Am înțeles. Puțin, o dată pe an mergem și ducem câțiva bănuți și niște dulciuri. Strâng toți care sunt, că e tot terenul la o singură persoană și îi Am ducem. înțeles. Asta e sfeclă roșie. Adică important e să vrei să muncești. Să pentru că- muncești, da, e închiriată de câțiva ani buni. Aici am două feluri de vinete. Astea sunt vinete japoneze lungi și alelalte sunt vinetele noastre tradiționale, ca la România, știi? Da, da, da. Și uite fasolica. Asta am pus-o înainte de Paști din semințe. Iar restul e numai din răsad, știi? Da, Și sfecla tot din semințe. Ei fac și la la fasolea verde, e păstaie, știi? Galbenă, verde, românească, știi? Și ei fac și la răsad și la asta, dar eu de mulți ani sunt singura din zonă de aici care din semințe și merg foarte bine. Văd și salată. Salată, da, care a mai rămas. Și asta e sfeclă de anul trecut, eu păstrez în fiecare an să-mi fac semințe. Pentru Doar asta. pentru semințe, am Da. înțeles. Da, că ai văzut că mai aveam și acolo. Și să știi că uneori cumpăr semințe și nu ies și astea făcute de mine, uite, acolo e din sămânță făcută de mine și a ieșit. Adică mă înțeleg bine cu procedurile astea, cu să culești tu semințe și să însămânțezi. Dar când se învechesc, la un moment dat nu mai ies, știi? Iar aici Aici aveți? am pepene roșu și saltoiți, dacă vrei să te uiți, că au o clămiță, vezi? Am înțeles, da. Clămița asta saltoiți. Să folosesc două plante, una de un alt soi, cred că seamănă cu un dovleac ceva, dacă te uiți la frunză, vezi? Și astea de acum eu o să le iau de aici. Asta a fost altoirea, e planta principală cu două frunze, că dacă o lași se face dovleac, nu mai se face pepene. Și după care se adaugă în astea două frunze, frunzuliță mică în mijloc acolo și se prinde cu clămițe și asta e altoirea, cum ar veni, știi? Am înțeles. Și o să Că aveți ești mai, ci că sunt mai rezistenți, știi? Și văd că ați spus și protecție. Pentru că frig vara sau pentru ploi? puțin îi protejează și de frig și de ploaie, pentru că aici o să fie mare umiditate, bate ploaia și mi-i protejează. Doar că trebuie să mai vin să-i ud, știi, până... Și cu dăunătorii? Cu dăunătorii să știi că eu nu... Aveți probleme Nu-i aici? bag în seamă. Nu-i bag în seamă, o să pun niște crăițe, nu bag în seamă. Deci dacă mai vin cu soluții de alea de piper, bicarbonat și, nu piper, usturoi și ardei iute. Ok. Cu alea mai vin și mai dau pe pământ, chiar și pe plante, știi? Trebuie să am mare grijă seara, să fie, să nu îi ard, că se arde. E puternice și alea, chiar dacă sunt naturale, știi? Era aici, spuneați că e la vecină, nu? Da, sunt prietenii mei foarte buni. Ca ți-am zis eu că Cu seara, da. o să-mi rămână mie. Da? El are 70 ceva de ani, a zis că mi-o dă mie. Îmi dă mie seara. V-am zis, aici trebuie doar să vreți să munciți. Da, bineînțeles. Mie îmi place să culeg și să mănânc proaspăt făcut de mine, natural. Eu simt și gustul, diferența de gust. Acum, nu toată lumea. asta voiam să spun. Avem, bine, și data trecută, dar și acum aveam aproape 3 săptămâni sau ceva mai bine de 3 săptămâni de când suntem aici. Fructele, din punctul meu de vedere, nu sunt ceea ce trebuie. Nu. Noi dacă stăm de Adică tot timp știm Nu găsești un fruct care să fie... Au gust, Au gust, dar nu. Au gust, dar mie îmi face rău. Având și stomacul mai sensibil, simt imediat după. Toate Și nu înțeleg fructele de ce. nu se mănâncă cu coajă, ca să zic așa, știi? Mărul. Spălate bine cu bicarbonat, lăsate în apă acolo vreo jumătate de oră cu bicarbonat. Toate trebuie. Deci eu spăl... Am luat struguri foarte buni la gust, dar... E frec întâi cu strugurii când cumpără, e frec cu mult bicarbonat, după care torn apă și îl las acolo măcar 15 minute sau jumătate de oră. Și iese din el un... Nu știu, parcă zici că îți dați cu ulei, e o soluție, bănuiesc. Ca să Îi mențină, să nu se strice și probabil au fost și stropiți și cam asta e. Nu toată lumea vede diferența. Dar cred că pun și ceva pentru gust. Poate, nu știu.
S-ar putea. Ca gustul să fie mai puternic, să fie cât mai aproape de Nu știu, natural. de ei în general... Pentru că la gust sunt foarte bune toate. Dar eu cred că s-a dus din afară cosminece, fructele lor. Dar nu sunt ceea ce trebuie. Chiar dacă sunt foarte bune la gust, nu sunt... Da, mie eu fac simt, rău și eu toate. simt asta. Și băiatul meu, foarte multe alergii, nu mai poate mânca nici persici, nici mere. Am mai întâlnit acest lucru și în China, la fel. Frumoase, mari, bune la gust, Dar zemoase. trebuie să știi, în Japonia dar, trebuie să știi ce să alegi. Da. Noi ăștia care suntem aici, mai știm. Și nu oricine cosmine Acum nu zic că simte. peste da, tot. Nu, dar nu oricine simte treaba asta și nu înțelege oricine diferența. De exemplu, și la legumele care fac eu. Sunt Poate doar dacă ai un stomac sensibil, atunci vezi că după ce ai mâncat sensibil și dacă așa ai crescut. Sau gustul, da. Sau dacă așa ai crescut, știi? Bine, dacă vii din Asia de Sud-Est, simți imediat diferența, pentru Păi că normal, se vede. normal că se vede, da. Dacă nu, cea mai bună variantă îți faci tu. Da, deși și asta, mai pot fi stropite, mai sunt dacă vecinii stropesc și totuși ți le mai afectează puțin, dar nu e cantitatea care e în magazin. Da. Eu, de exemplu, nu folosesc de câțiva ani, la început mai foloseam, nu mai folosesc nici îngrășământ, deloc, nu mai, dacă mai bine ți arăt. Păi și dacă nu folosiți îngrășământ, nu folosiți... Foarte greu, uite, chestii de astea le las... Compost, nu? Compostul las câțiva ani, cel de dedesubt se face în raniță și îl dau pe ăsta la o parte, primăvara sau toamna, depinde când e gata cel de dedesubt, îl împrăștii pe grădină și îl folosesc. Și ce mai am de la prietenii mei japonezi, gunoi, asta o să o iau acasă, l-am depozitat aici, uite cum arată. Am înțeles. Deci e gunoi de animale și de plante și făcut ca un nisip, vezi? Și asta pun la rădăcina lor. Și le mai dau și de acum câte o mânuță, știi? Cam la o lună ele mai au nevoie de vitamine, da? Și eu le mai pun în jurul plantei la rădăcină acolo un pic în pământ. Și mai am un sac de desubt, tot așa din plante, din vegetale, știi? Că ăsta dacă se plouă și se întărește, se face ca un... mai pietros, ca așa, un știi? ciment. Și atunci îl pun așa aici și gata. Sau poți să faci o gară mai adâncă și să-l miști un pic, știi? Și îi dai hrană să mai crească, știi? Ea are nevoie. După o lună de zile eu am pus în pământ înainte de a planta. Da. Dar la un moment dat are nevoie și eu vorbesc cu plantele, eu știu când au nevoie, că stagnează în creștere, ele stagnează în creștere. Pasionată, Da, eu vorbesc cu plântuțele mele, le văd că au nevoie, le pun acolo, când au nevoie de apă, le mai mai nu știu ce. Eu vorbesc cu plântuțele mele, le înțeleg ce au nevoie. Dar tot ce este aici este doar pentru dumneavoastră sau și vindeți? Nu. E doar pentru... În principiu doar fac pentru familia mea, dacă mai rămâne ceva mai dau la prieteni și printre ei dacă mai sunt cunoștințe care vor să cumpere și dacă am, să zic, un rest în plus, da, dar foarte puțin, că îți dai seama că nu e grădină mare, știi? Știu că data trecută parcă aveați murături sau puse... Da. Și atunci... Nu se mai vând, nu am voie să vând, decât dacă mi iau licențe sau nu știu ce, că din nu știu ce an a apărut, s-a interzis, în prefectura mea a apărut un caz și nu e voie. Și la murături, decât așa pentru mine, legume am voie să vând, doar că nu prea am de unde, știi? Și dacă vând foarte puțin la cunoștințe care apreciază, știe ce-i gustul. Că bănuiesc că trebuie să vindeți mai scump decât în... Păi da, că altfel nu convine. Adică dacă nu apreciază și nu știe ce-i bun, deci doar sunt persoane care doresc neapărat și știu și apreciază și vor doar de la mine. Chiar dacă mai sunt alte persoane care vând mai ieftin, nu, eu vreau de la tine, că știu ce e, înțeleg. Exact. În România este și în România Bob. Sincer, nu știu ce e. Bob. E o fasole mare în el, așa cum gust. Da. Stai că eu unul să-ți arăt, că nu-i problemă. E foarte sănătos. Da. Știi? Da. Dar trebuie fiert, nu se mănâncă crud. Foarte multă ceapă, văd. Da, asta e ceapă, se pune în răsat de toamnă, știi că ai făcut anul trecut în vlog. Da. Ei ce cultivă mai mult? Ce pun mai mult? Uite, după cum vezi. Văd ceapă foarte multă. Da, bobu. Aici puțin ce, morcov? din fiecare, morcov. Da, nu foarte mult. Cartoful mai mult, că se mănâncă mai mult. Îmi place că totul e ordonat, e curățenie. Aici are vietnameza mea.
Da, mi-aduc aminte. Palmier, nu palmier, ăsta bananier, Are un banan care acolo. e doar pentru frunză, da. Că nu se face mai mult, da. Ceapa, ăsta e dovleac de la mine, din semânță și mi-a făcut el răsad și am pus și la mine, știi? Dovlece. Căpșuni, Căpșuni, da. Dincolo are fasole verde. totul protejat, cu Da, plasă, da. curățenie. Aici el a pus păstaie verde, da, din răsad. Acolo edamame, bame, le știi, ale verzi. Alea sunt Îi micuțe, plac Andrei foarte plantate. mult. Cum s-a schimbat Japonia în ultimii 4 ani, în ultimii 3 ani și jumătate? Da, s-a schimbat. Aparent nu pare, Cosmine, dar uite, vezi tu, cei care locuim străini în Japonia și vrem să plecăm acasă, da? Sau în vizită undeva, da? Da. Se simte foarte mult. Pentru că, de exemplu, să zic, la un salariu mediu sau de mijloc, e 2000 de euro și normal ar trebui să fie 3000 și ceva de euro. Deci se pierde 1000 și ceva de euro la un salariu din cauza inflației. Foarte mult, foarte mult. Na, Prețuri... turiștii care vin, Da. normal că pare ieftin, da? Exact. E convenabil pentru turiști. Pentru noi pare, pentru mine cel puțin, pare Da, e Japonia mai ieftină pentru- decât da. Europa. Da. Decât țările din E Europa. convenabil pentru turiști și pentru persoanele care vin cu valută, da? Cu euro, Dolari, lire sterline, dolari, dolari și chiar cu lei, dacă îi transformi din lei. E pe câștig pentru cei care vin încoace. Pentru noi care trebuie să plecăm, e dezastros. Prețurile s-au mărit și aici pentru că Da, au crescut prețurile, chiar da, puțin, câte puțin au de atunci. Dar salariile? Ei sau- zic că puțin s-au mișcat și acolo, dar nu, doar aparent. Doar aparent, Cosmine, pentru că îți mărește un pic la salariu, dar îți bagă nu știu câte altele pe lângă și nu e. E aparent, totul e aparent. Pentru că toată lumea când se gândește la Japonia, se gândește la bine, la wow, la tehnologie. Nu, și ce ți-am și zis eu, de mijloc, sunt oameni care iau mult mai puțin. 1000 de euro. Mulți vor să vină să lucreze în Japonia, să facă bani. Exclus români, alți străini care sunt cu predau engleză și așa și normal că ei nu au familie aici. Ei îți veni să muncească Să și facă bani și atât. să plece să-și facă ceva acolo sau să meargă să-și vadă familia din țară și așa și automat vor să plece de aici, încearcă modalități să plece pentru că nu mai merge de când e inflație, da? Și a început să se miște și inflația la bănci, vor să ne crească de acum și împrumuturile la bancă, taxele alea, cum se zice, știi, Da, așa? taxele. Și s-ar putea să fie destul de mari și legea lor zice că 5 ani nu o să ne pună să plătim la cei care avem împrumuturi în bancă cu dobânda care nu e fixă, da? Da, ok. Dar, deci, da, 5 ani nu ne pune să plătim, dar peste 5 ani o să plătim, cred că și... Și din urmă Înțelegi cum ar tu? veni. Deci totul este aparent bine. Benzina s-a scumpit și după aia a zis, se scumpise, da, cât, nu știu, s-a ajunsese la 1 euro. Acum cred că e sub 1 euro, nu știu exact să spun, dar verificăm și o să notez dacă e nevoie. Da. Și după aia au ieftinit-o înapoi peste câteva zile ca să susține guvernul. Ei fac totul aparent pentru un moment ca să nu se facă zarvă și după aia nu se mai poate face nimic, cumva. Am înțeles. Cam asta e părerea mea. Da, normal. Părerea mea că, mai studiez, mai văd una alta, este părerea mea, pot să spun, că este totul aparent frumos ambalat, dar prietenul ăsta japonezul care are Solaru și sunt prietenii mei foarte buni, pot să le zic că sunt ca un fel de părinți în Japonia pentru mine. Mai au și aici 2 parcele, foarte ordonat, curat, așa, parcela asta și cealaltă și încă jumătate de dincolo. Vezi ce Asta frumusețe. zici că avem și noi în România, bulgări de zăpadă sau nu știu cum le zice, da. Vezi că sunt și edamame și toate soiurile care sunt acum pe sezon, știi? Frumoasă zona, nu? Foarte frumos, mie îmi place foarte mult. Și domnul ăsta care are aici terenul a primit de la părinți, vezi că e mai spațios așa. Casele sunt scumpe în această zonă? Cosmine, Nu suntem departe de Tokyo, totuși. O oră de mers. Cosmine, acum să zic așa, nu știu care sunt prețurile, dar pot să zic aproximativ, da? Da, cu aproximație. Că au fost niște schimbări și chiar nu m-am interesat acum, dar cam, să zic, 200.000 de euro, Pentru o casă. 150.000, 200 și 300, depinde ce casă ți știi, cam așa. Plus minus, asta e făcută recent.
A Arată fost o foarte casă frumos. bătrânească și copiii, știi, Și îmi plac că-s micuțe, nu sunt nu se fac foarte mari. foarte mari. Acum mă gândesc că e și din cauza terenului, e Da, scump și din terenul. cauza terenului și da. Foarte puține. De exemplu, cum a fost casa la domnii acolo, au și teren, e un pic mai mărișoară, copiii sunt plecați, sunt doi bătrâni singuri, adică au făcut, dar nu. Da, în Japonia nu o să vezi foarte, foarte mari case. Foarte observat, puține, da. foarte puține. În general nu sunt după case mari, lux, mașini și nu știu ce, ei sunt mai... Dar ce vor? Dacă vor să călătorească, le place să călătorească sau Să trăiască mai pașnic, simplu, da. fără stres? Fără stres, se duc, se Deși și pentru căsuța aia care e mai mică muncește o viață, știi cum ar veni. Exact, da. Dar nu sunt genul de oameni. Japonezul nu e să aibă mult, mare și lux. Nu pun preț pe aparențe? Nu. Din câte am văzut prin orașele mari, eu cred că pun. Adică, nu știu, tinerii vor să se îmbrace cât mai... Dacă vorbim de tinere, da. Dacă Haine vorbim de de tineret firmă, și haine de scumpe. haine, da, o parte din ei sunt așa, dar în general, să zicem, ce reprezintă ca japonezul, da? Da. Din trecut până acum și chiar dacă mai vezi și genul de oameni, dar ei, japonezii în sine, sunt mai simpli și mai... Chiar dacă printre ei mai sunt ăștia care vor să... Noua generație care se schimbă. Da, și... nu neapărat. Și în vechea generație mai sunt ăștia care vor să arate, să exagerează. Din câte înțelesese mulți, să bată la ochi, sau știi? mulți tineri își fac credit pentru a-și cumpăra haine de firmă. Sunt, or fi, da. Dar nu îi reprezintă pe ei Am înțeles, da. Nu reprezintă Japonia. ca oameni, pe ei ca oameni în mare parte, să zic, or fi 10% din cei care vor să... Da. 5-10. O întrebare incomodă. Sunt rasiști? Măi, eu zic că nu, dar să mai reci. Nu Sunt neapărat rasiști, mai reci. Pentru că dacă ei nu sunt încă obișnuiți, uite și eu, nu sunt rasistă, dar prima dată când m-am întâlnit cu un negru, a fost așa, pentru că nu sunt obișnuită. Eu asta cred, că nu e rasism, că e... Pentru că marea majoritate știi? a oamenilor tind sau spun că japonezii sunt rasiști. Părerea mea nu, pentru că eu sunt de atâta timp Păi și asta zic, că de 30 de ani aici știți mult mai bine decât deci mine, decât eu toți. Poate 1% am întâlnit, să zic așa, dar nu pot să consider că dacă e 1% așa, sunt rasiști ei, știi? Nu pot să-i cataloghezi. Da, nu? normal. Eu, de exemplu, îți spun, prima reacția mea când am văzut un negru, eram mai tinerică, a fost așa, adică n-am putut și sociabilă, nu că sunt rasistă, dar nu, e ceva ce nu m-am obișnuit. Era ceva nou. Era ceva nou, da. Ei, pe când acum, întâlnind mai multă lume și așa de genul, nu mă mai Am înțeles. face să mă... Despre asta e vorba, eu așa cred. Că nu e neapărat rasism, că e neobișnuința. Și deja și în Japonia, plin de turiști de fel și fel de străini și deja s-a schimbat ceva după pandemie? După pandemie? Pentru că, să vă dau un exemplu, atunci când am fost noi, era oarecum, nu trecuse pandemia, încă nu trecuse, da. Și la metrou văzusem, oamenii nu se așezau lângă noi. Da, Cosmine, asta făceam și eu, că simțeam să fiu un pic retrasă, mai ales când mă duceam undeva la spital sau când era mai multă aglomerație, să nu iau virusul și mai ales, turiștii, dacă erau veniți, puteau să transmită și era din cauza pandemiei. Da. Am observat, pentru că la metrou nu se așeza nimeni lângă noi. Pe când acum lucrurile s-au schimbat. Ei păstrau distanța. Și acum nu au o problemă. S-a schimbat, nu mai e ce a fost. Dar ce se auzea? E gara aproape sau ce? Nu, s-a auzit microfonul de la școală, că o să iasă de acum copiii și pentru bătrânii din cartier care cumva îi protejează, o să meargă câțiva dintre ei până la școală și până ajung ei acasă, să-i protejeze cumva de oameni răi, de mașini, de câini, de pisici. Cam așa transmite acolo. E ora care plecăm acasă. Am înțeles. Vă mulțumim că ne protejați. Ne protejați copiii. Și cumva și pe cei care sunt cu mașinile ca să fie mai vigilenți. Și pensionarii merg și însoțesc copiii până acasă. Din cartier, care doresc. Din zonă, care vor, am înțeles. Da. Este pentru prima dată când Da. E școala 1-6.
Da, se aud 1-6, copiii de la clasa 1 până în clasa 6. Și aici orezul, da? Și acolo. Astea sunt mai timpurii, dacă vrei și aici și mai e acolo o plantație mai mare, dacă vrei să intrăm. Să vezi. Dacă tot ai ocazia, e păcat că încep din începutul lui aprilie cu plantația și termină undeva prin iunie. Domnul de aici pune în iunie, plantează. E foarte târziu. A descoperit el un sistem care, bine, pune foarte mult îngrășământ. Nu-l face deloc natural. Îl pune târziu și îl cultivă de vreme. Și iese cam povești. Ai văzut ceva? Mi se pare că a fugit un șarpe. Din păcate nu l-am Din prins păcate pe nu cameră. l-ai prins. Bine că n-ai călcat pe el. S-a dus. Sau poate s-a mișcat doar Nu, că era stuful. lung, l-am văzut, dar n-am avut timp să întorc camera. S-a dus. Păcat. Da. Cei de acolo îl fac natural. În partea aceea. Da. Cei de acolo îl fac natural, dar tot așa Mi se e pare, mai târziu. mie mi se pare foarte greu să cultivi orez. Da, el E o muncă mai, nu știu, trebuie să-i fii noroi până la are... genunchi. Sau... Nu, că Nu? au aparate. A, da? Au aparaturi, nu eu- se mai face ca pe vremuri. Cum am văzut în filme. mă gândeam. Nu, totul cu aparatul. De fapt, în filme. Am fost recent, am fost în Vietnam și oamenii intrau în noroi până la genunchi. și Alea cultivau. sunt doar așa ca să... Deci au nimic. Ce mai intră să pună doar pe margine, pe unde nu poate Am aparatele. înțeles. Dar în rest se face totul cu Atunci... aparaturi, da. O zis când dă scara dacă vreau să ajung la Cireșensk, că nu e așa înalt. Sunt foarte prietenoși, știi? Păi văd, ca la țară. Suntem la țară, după Nu după toți, cum am nu spus. toți, ți-am zis. Nu toată lumea. Spuneți că nu fac diferența. Sunteți străini, sunteți români, nu sunteți... Nu, eu cel puțin nu știu, Cosmine, cred că contează. Mai sunt și fete care au zis că au avut probleme și cu copiii la școală și ele că nu li suportă pe japonezi. Sunt așa că nu știu cum. Eu cred că contează și cum ești și... Și eu sunt de aceeași părere. Contează foarte mult cum Și ești cum ești tu, ca da. om, cum te raportezi tu la oameni. Și asta nu înseamnă că trebuie să fii neapărat negativ, ci dacă, cred că și în România și oriunde și în Peste orice tot. țară. Peste tot. da. Îmi plac foarte mult aceste cartiere micuțe. Da, astea sunt deja europenizate. Da. Nu prea mai are ceva din casele japoneze. Stilizate, deja europenizate. Îmi place că nu sunt garduri, foarte, dacă sunt așa Astea sunt micuțe. antifurt. Deci casele astea care sunt făcute fără garduri, intenționat sunt făcute așa, antifurt. Am înțeles. Antifurt, nu mai e, că se vede, e deschis, adică e mai greu de accesat, da? Pentru... Am înțeles. Spuneți că dacă era gard înalt și de asta... Și nu mai vezi, e hoțul mai ușor de putea accesat, să de intre, intrat, nu de vedea. făcut anumite lucruri. Gata, am pus și plasa. Acum cireșele sunt în siguranță. Aveți și soc. E adus din România sau? Nu. Dar probabil a fost adus din Europa, știi? Păi de asta zic, că nu știu dacă am văzut la Nu ei prea așa ceva. sunt și s-a duse, da, din Europa. Cu asta stropiți, nu? Ardei iute, usturoi Da, toate pisate, lăsate la macerat, bicarbonat și și stropiți un pic de detergent natural. copacii sau tot? Merge la tot, pentru afide, pentru... Interesant. Da. Am luat satul la pas, practic. Acum nu știu dacă e sat, eu îi zic sat, dar... E un fel de sat, da. Și aici joacă un fel de golf, spuneți. E parcul și joacă bătrânii de cartier. Da, și de acolo până acolo și lățimea aia e livada noastră. A fost aveți un o livadă teren, aici. un teren rămas de la tatăl soțului și era junglă, lăsat în paragină și am tras de soț, hai să facem curat, să transformăm în livadă. Ăsta e un fel de între vișină și cireașă. frunza zici că e de mentă. ume, da, iuzura ume se cheamă. Astea cresc ca niște vișinele așa. Și să vezi, e încărcat. Luna viitoare cred că o să înflorească, o să se coacă, pe la finalul lui mai, cred eu. Dar e plin, are foarte mult rod. După Și care, ați acoperit pământul? acasă, pentru că erau liane, multă vegetație de care nu puteam să scap. Am curățat terenul, am adunat, o să-ți arăt unde am adunat să fac compost. Așa, puțină vie, ăsta e cachi. Și are multă floare. Doi pruni ca soi așa apropiat de corcoduș. E plin, uite, ca să văd. vezi. Da, are foarte mult rod. Sacre. Nu stropite. Are mult rod. Sacre, sunt bune, corcodușe. Gustul de România.
Chiar că sunt Și aici e un alt soi, dincolo e alt soi, dar n-a fructificat niciodată. Ăștia doi am atâta rod că am și vândut cosmine. Le și răresc și fac compot de curcuduș. Și acolo pe margine am soc. Am dus de acasă ca să-mi fac... Din România? Că, da, eu am cumpărat de pe internet, am pus acasă și mi-am făcut eu mălădițe și am adus și aici. Dar el cred că i-a dus din Europa de undeva. Și am făcut eu mălădițele. Ăsta e semănat anul ăsta, ăsta e plantat anul ăsta, făcute de mine. Și aștept să înflorească să vând soc în Japonia. Să facem socată, pentru că dacă am pus atâta o să am. Ei consumă așa ceva, japonezii? Ei nu prea știu mulți, dar sunt de ăștia herbaliști care cunosc și foarte scump. Că vă întrerup. Spune. Cum se împacă cu mâncarea românească? Aici mă refer și la soț. Îi place? Da, soțul mănâncă foarte multe dintre ele, dar brânza, de exemplu, soțului meu nu-i place. Sunt alți japonezi care mănâncă. Am văzut că ei au o problemă cu brânza, nu prea. Da, sunt și japonezi care mănâncă, de exemplu, ca gustare la o vin, la ceva, dar în mare parte nu. În rest, soțul meu și copiii și mulți prieteni japonezi iubesc mâncarea românească. Nu mai știu dacă v-am întrebat data trecută, a fost în România el? Da, m-ai întrebat, Cosmine, da. A fost. De câteva ori, nu de multe ori. Dumneavoastră mergeți des? Da, în ultima vreme, da. Când au fost copiii la școală... Vă e dor de România sau... Da, acum pot să spun că nu mai mi-este atât de dor de România. Am fost recent, anul trecut m-am întors în 2024 în primăvară, în Japonia, după care am fost iarăși în toamnă. Nu mi se mai face dor așa, mai ales că avem online acum, pe vremuri n-aveam. Am înțeles. Mă cam detajez de dor acum. Dar v-ați gândit dacă vreți să rămâneți definitiv aici în Japonia sau vreți să vă retrageți în România? Eu personal nici nu m-am gândit și nici nu-mi doresc lucrul ăsta să rămân. Dar nu știu cum se va putea. S-ar putea să schimb părerile. Dar până acum tot România Da. Chiar și după 30 de ani de Japonia. Da. E acolo ceva care nu mă lasă, nu știu de ce, dar mi-aș dori să-mi trăiesc bătrânețile acolo unde m-am născut. Dar dacă ar fi să o luați de la zero, să spunem așa, ați face același drum, ați alege din nou Japonia și... Să iau de la zero? Da. Ați alege tot Japonia? Le spuneați mai devreme că în Japonia lucrurile nu mai merg cum mergeau odată, că e greu și aici. Dacă ar fi să iau de la zero, fiind în România, fiind în România, dar nu pot să-ți dau un răspuns concret, dar cred că dacă ar fi să iau de la zero și din România, aș rămâne în România. Ați rămâne în România? Da. Peste tot pe unde am fost, m-am întâlnit cu români și sunt foarte puțini cei care ar alege România. Așa ar alege. Da. Da, ce să zic, fiecare, eu nu știu de ce, dar cred că cel mai bine mă simt acolo. Exact, acasă. Chiar și după 30 de ani și nu mă refer că e vorba de lume, de ce e acolo, de absolut nimic, de energie, pur și simplu energia mea sufletească când sunt acolo. Că e rău, că e bine, tot mai bine este acolo. Și atunci omul alege unde e bine, nu? Sufletește, unde simte. Vi s-a părut România schimbată? Da. În bine sau în rău? Și în bine și în rău. Pentru că majoritatea spun deci schimbare, pot spune 50-50 și în bine în rău. Mi-a plăcut că a evoluat în multe chestii, că s-a construit ca astea, dar... Ce v-a deranjat cel mai mult? Cel mai mult m-a deranjat, să zic negativ, lucrurile negative, da? Până și țăranul român, care era odată, și aveam pretenții la el, stropește, nu mai ține cont, vrea să-și pună nu știu ce la modă, să schimbe mereu. N-am văzut mulți români care țin la... Dar nu mă refer că e toată lumea, dar foarte puțini care țin la ce a fost altă dată, să refolosească, să recicleze. Toți vor repede bani mulți și dacă are vecinul nu știu ce acoperiș și nu știu ce perdea, vor și ei să o schimbe și asta nu mi-a plăcut. Și nu mi s-a părut un lucru bun, știi? Părerea mea. Da. Fiecare spunem din punctul nostru de vedere. Eu cel puțin trăiesc în Japonia și chiar și japonezii nu schimbă toată ziua perdelele, vesela și toate cele, știi? În concluzie, spuneți că mai avem de lucrat la educație. Asta, e educația, da. Cam atâta, știi? Prețurile? Aoleu, prețurile jalnice, da. Jalnice, deci nu se poate. Dar pe lângă că nu e calitate... Ne spuneați că și aici sunt mari. Da. Așa că au crescut peste tot. Da, dacă facem comparație, România e un pic mai mare, dacă facem comparație.
mai ales că eu plec cu banii care sunt câștigați în ieni japonezi, transformă în euro sau în lei, se pierde mult. Pierdeți foarte și, mult, da, exact. mai ales că te duci la nimic, dacă nu ai situație, dacă nu ai ce-ți trebuie acolo și trebuie să cumpere absolut totul, se simte altfel față de un român care locuiește acolo, nu? Exact. Chiar și la țară, dacă ieși și ai tot ce-ți trebuie cât de cât, dacă trebuie să cumpere absolut totul, normal că se simte diferit, nu? E frumoasă și Japonia, nu? Din punctul meu de vedere, este o țară pe care trebuie să o vezi măcar o dată în viață. Da, da, da. Adică noi, e recomandabil. ca destinație preferată de vacanță, e Thailanda, pentru că acolo mergem să ne relaxăm. Dar dacă ar fi să alegem o țară unde am merge pentru a vizita, pentru a vedea ceva nou, pentru a explora, am alege Japonia. Adică Japonia este pe primul loc. Îmi place mai mult la țară, vă spun Și sincer. Și mie. Îmi place mai mult la țară. Și Poate mie. unde... Dacă nu eram la țară, nu rezistau în Japonia. Da, poate pentru că am crescut la țară, nu știu ce zic. Este, și orașele sunt frumoase, dar la țară e altceva. Aici avem din nou grâu, nu? Aici, Orez. deocamdată, toate sunt plantații de orez care urmează să fie pregătite pentru plantat orezul. Alară, și astea care nu sunt curățate de plantele astea, se face organic. Unde e curat și vezi pus... Cum am văzut mai devreme la domnul... Ca să știi diferența, da. Am înțeles. Despre asta e vorba. Uite, asta nu știam. Da, deci diferența la plantațiile de orez care le face pe organic este că terenul când deja îl umple cu apă, el de acum o să vină să dea cu tractorul și astea se transformă în compost, cum ar veni, și plantează orezul. Deci se plantează organic. Unde nu este organic, e limpede și se vede doar planta de orez plantat. Dacă ar fi să ne spuneți un lucru negativ sau un lucru care nu vă place în Japonia, sau ce nu vă place în Japonia? Da, mie personal, ce anume nu-mi place și chiar mă depresează puțin este zona asta unde stau eu, nu prea am dealuri, e mai mult șes. Da. Culorile la case sunt puțin depresive, nu peste tot, dar cam... Vezi tu un griu așa. Am observat, da. Cam peste A tot. zis că ăsta e conceptul lor. Asta nu-mi place și îmi lipsește mâncarea. Mâncarea românească, care ca să o procurăm noi am avut nevoie de multă muncă și de căutare și de așa ca să ne iasă cum e acolo, să ne găsim produsele și ne costă foarte mult. Știi? Adică am văzut că sunt, cel puțin pe hartă, dacă e să caut, pe Google, am văzut câteva restaurante române. Eu gătesc acasă, eu mi le fac personal, dar până să ajungi la gustul care trebuie, e puțină muncă și e scump să gătești. De-aia și la restaurante prețurile sunt destul de scumpișoare. Sunt mari pentru că e scump. Ia un ardel de la roșu ca să-l cumperi, ia 1 euro și ceva bucata și eu mai îmi fac legume, mai astea. Este diferență între zona de țară, de sat, cum este aici, și zona de oraș, când vine vorba de muncă, oamenii lucrează la fel de mult și aici? Programul este la fel de mare? La fel. E la fel programul de muncă, da, e la fel. Doar că prețul e mai mare la Tokyo, depinde și domeniul. Da, spre exemplu, soțul câte ore lucrează? Soțul meu în ultima vreme nu mai are chiar așa programul foarte lung la muncă. El 8 ore și mai rar. 8 9, ore, 10, okay. Da. Dar înainte lucra mai mult. Lucra foarte mult. Deci avea 2-3 libere pe lună și pleca dimineața la 5, programul începea la 8, da? Și se întorcea și la 10 și la 11, poate și până dimineața mai era nevoie uneori să rămână. Adică foarte rar să fi lucrat 8 ore, cel mai mult 10, deci 12, 13, de la 5 14 dimineața până la 11 Da, noaptea? cu pauze. Da, pentru că era o muncă care trebuia să termine. Ok, ajungea acasă la miezul nopții, practic? Da, și a doua zi pleca înapoi. Trebuia să doarmă 4 ore? Da, și a doua zi pleca din nou. Doar 2 zile libere pe săptămână? Da, au fost perioade așa. Au fost, deci și cred că încă mai sunt fabrici. Dar măcar salariul era pe măsură, adică merita chestia asta sau nu avea încotro? Nu prea avea încotro, nu pot zice că nu era nici nemulțumit, nici cum ar trebui, foarte mulțumit. Adică, nu știu ce să zic, pentru toți banii din lume, dar să pleci la 5 dimineața, să te întorci la 11 noaptea... Da, știi, tu a avut și avantaje și dezavantaje, da, știi? Exact, da. Al 13-lea salariu, o primă, adică, știi,
Deci nu pot să zic nici nemulțumire, nici mulțumire totală, știi? Exact. Doar că din păcate... Și nu era zilnic, Cosmine. Astea erau, ok. Când erau lucrări, erau avarii. Nu zilnic. Ok. Eu mă gândeam că așa perioadele, era... când avea lucrările și se întâmpla că trebuia să facă teste, să facă... Acum înțeleg. Da, nu chiar zilnic, știi? Adică au fost perioade. Sunt mulți tineri în ziua de astăzi care zic că dacă lucrează 10 ore e mult în România. Da, dar în momentul în care ajung afară și lucrează 10-12 ore, nu le se mai pare mult. Da. Știu. Am dat peste o albină dar periculoasă. sunt și mai mari, Cosmine. Suzume Baci. Suzume Baci. Albina clopoțel. Care este foarte periculoasă. Dacă te înțeapă, poți să mori. S-a dus, am pierdut-o. Aș fi vrut să o filmez mai de aproape, dar nu mai este. Aici e plantație de vinete, dar le pune așa și sere. să facă repede. Vinete. Uite-te. Neacoperitele mele o să înceapă rodul undeva prin sfârșitul lui iunie, începutul lui iulie sau pe la jumătatea lui iulie. Și ei deja o să aibă imediat. Adică înjumătățește celofanul ăsta și așa, înjumătățește timpul de rod. Am înțeles. Adică scurtează timpul, da. Scurtează, da. Nu-i rău să faci și chestia asta, că mănânci mai repede, ai mai repede producție. Aici avem un domn cu tractorul. Pregătește terenul pentru plantația de orez. De orez, da. Te gândeai că... Și eu care mă gândeam că fac totul manual, cum am văzut eu în Vietnam. Alea le fac doar pentru demonstrație, pentru turiști. Am înțeles. Iar domnul este singur cu tractorul în câmp și poartă mască. Oare de ce? Să nu-i vină mirosul de benzină. Am înțeles. Și mai e și polenul. Mulți japonezi sunt alergici la polen. Da. Am înțeles. Acesta este non-organic. Tu știi că am învățat astăzi. Priviți cum este. Curat ca lacrima, da? Cosmine, deci înainte aveam concert de broaște, de murmuloși de aia. Da. Au dispărut, de când tot folosesc atâtea chimicale, au dispărut broscuțele. Păi da, pentru că nu mai sunt. Deci doar în alea organice găsim, în astea alte nu. Deci când mi-a zis japonezul, am fost extrem de dezamăgită. M-a durut sufletul când am auzit că au dispărut broscuțele. Iar asta aici? e o fabrică de fier. Sau colecționează, sau fac... taie iarba. Ia uzi-o. E aici. Da, nu intră în... Asta șanț. cred că e aia mare. Aici avem varză. E varza aia de primăvară. Iar aici ce frumos e, parcă... Da, că au utilaje. Au utilaje bune, ce să mai... Și varza arată bine. Asta e varza de primăvară, e soiul ăsta moale, așa, știi? Domnii o încarcă în mașină acolo în față. Da, uite, e mâncată vreo frunză, Cosmine, ia, vezi. Da, nimic, totul e perfect. Nu mai trebuie varză. Domnii ăștia de aici din zonă nu sunt așa sociabili ca la mine Păi în văd, zonă. e diferit. Ăsta Dar nu suntem departe. Plantația aia de ceai verde. Și la porumb pentru porumb fiert, dar este modificat genetic. Și acesta e modificat? Da, modificat genetic și foarte, foarte dulce. Din nou, persoane în vârstă care lucrează? Da, nu o să mai fie, gata, se duce generația, rar. Cred că la 50 de familii bătrâne care fac treaba asta, să zic 3% să mai fie și generații noi care duc mai departe, știi? Da, cam aceasta este viața la țară în Japonia. Văd și străini. Au început din ce în ce mai mult să apară. Și din Asia mai mult aici, în orașul ăsta, din păcate din părțile arabe și... Da, cred că o să discutăm într-un vlog viitor despre asta, pentru că e o schimbare radicală față de ce am văzut acum 4 ani de zile. Și erau foarte, foarte puține. Acum sunt mai peste tot, dar o să discutăm despre asta într-un alt vlog. Da. Pentru că aici suntem la țară, totul e frumos, totul este verde, aer curat. Da. Și îmi place foarte mult. Cu toate astea ați spus că după 30 de ani de Japonia, nu ați dat Japonia pe România. Ei, Cosmine, da. Dar da, eu am înțeles. Dacă aș avea posibilitatea să fie jumătate-jumătate
știi? Da. Ar fi perfect. Știu, Că știu. Problema este... are Japonia jumătate din ce-mi doresc eu în România, știi? Japonia și care o să-i duc lipsa. are foarte multe lucruri Mă refer bune, la... pozitive. Da, păi, asta. Față de multe alte țări din lume, doar Da. că, cum este peste Dacă aș avea tot, confortul, știi, și nu civilizația, da, ceva din civilizația de aici acolo. ok, am înțeles, da. Ar fi perfect, știi? Doar că asta este, nu se poate. Dar știi cum e omul? Se obișnuiește, se adaptează Exact. și Nu știu poți să dacă nu omul, bagi în seamă. cred că mai degrabă românul se adaptează peste tot. Da. Pentru că am mai întâlnit persoane care nu sunt dispuse la astfel de schimbări și se adaptează mai greu. Din câte am observat, acum să mă corectați dacă greșesc, foarte mulți japonezi, mai ales cei tineri, fug de această culoare. Vor tenul cât mai alb. E o tradiție japoneză, nu neapărat pentru ăștia mai tineri. Deci pentru cei bătrâni, în general femeile, le place să aibă pielea albă, consideră că e ceva frumos, să-și o protejeze așa. Dacă nu... Testarea mea te întinerește. Dacă te expui mai puțin la soare, ești mai tânăr. Nu îmbătrânești atât de repede, pentru că și soarele are rolul lui. Poate nu oriunde e la fel și atunci mă refer la ten, la femei, acele firișoare sensibile de desubt, ele la un moment dat le afectează și apar ridurile și așa. Dar mai sunt și cei care spun că dacă ești bronzat, înseamnă că vii din această zonă, muncești la câmp. Nu neapărat. Ai văzut-o pe doamna aia cu pălăria aia în cap? Păi da, era doar ochii se vedeau. Da, deci cine ține și na. Care este prețul apei aici? Pentru că văd foarte multă apă și întrebarea vine de la sine. Îți spun așa, sunt asociații care folosesc apă de la pompă de aici, care cumpără de la stat, cum ar veni, dar sunt multe care sunt particulare, care au, pentru că aici în Japonia și mai ales în zonele astea, se dă imediat, se găsește foarte, foarte repede sursă de apă și în mare parte cei care dețin plantații, au terenuri și dețin plantații de orez, au această sursă de apă și le este foarte avantajos să facă. Dacă mai cumperi și apa, nu se merită să faci investiție, știi? Văd foarte multe plantații de orez. Da, a crescut prețul la orez. Prețul? Deci, a crescut? Prețul, acum 3 ani, a crescut dublu, Cosmine. Față de ultima dată când ne-am văzut. Când ne-am văzut, da. Deci ceva foarte șocant pentru japonezi, că ei mănâncă orezul e de bază. Pâinea. Da. Deci dublu nu s-a mai întâmplat până acum. Au profitat și de chestia asta și au mărit prețurile. Noroc de noi că mai avem cunoștințe, țărani, de la care cumpărăm. Și e mai ieftin sau? Da, e puțin mai ieftin. Îl luăm înainte cumpăram cu 7.000 de ieni și acum este 18.000 de ieni sacul de 30 de kilograme. E în brun, așa, și îl duci la moară și îl faci alb și mai elimină o tărâță și mai scade vreo 5 kg acolo. Îl luăm cu 14.000 sacul, e sub 100 de euro, dar în magazin e 100 și ceva de euro sacul. Da, din păcate lucrul acesta se întâmplă peste tot, prețurile... Da, pentru Japonia, aproape că s-au triplat. Stând 30 de ani în Japonia, a fost ceva inexplicabil. Eu cred că e un business, are tot o afacere, pentru că nu a scăzut producția. Din contră, de atunci Dar au crescut celelalte prețuri la combustibil, la energia electrică și oarecum aceste creșteri se resimt în produsele ar fi bine de bază, să se ducă la țăranul care produce banul. Știi? Dar nu știu dacă... ok. Spuneți că și aici sunt mulți intermediari care... Ca peste tot, de altfel. Da. Am luat-o în această parte pentru că am văzut un cimitir. Cimitir de cartier. În jurul cimitirului avem diferite culturi. Cam așa arată. Micuț. Acum eu nu înțeleg, nu știu exact cum funcționează aici, știți? Ce anume? Sunt morminte... Fiecare își cumpără, terenul e foarte scump, își face după posibilitate. Deci cumpără, plătesc. Cumpără, da. Și intră o generație. Adică mult. Nu e doar pentru o singură persoană. Da, pentru că ei se arde și se pune în vas și acolo de desubt e o plăcuță care se deschide și cenușa pusă într-un vas de lut sau din lemn sau... Da. Cenușa și oasele care rămân după ardere. Cred și eu că e scump pentru că este foarte mic cimitirul. Și
E scump, da. La fel ca la noi, după buget. Fiecare își construiește Da, doar că la ei intră mai multe... și 10-20 de persoane, pentru că e în pământ ca un mini cavou unde se pun vasele și atunci normal că intră multe persoane. Am înțeles. Cam acolo pe piatra aia scrise generațiile, dar numele le transcriu în religia lor, cum să-ți explic, și nu e numele care la un acte, e alt nume. Ok, am înțeles. Adică Nu e numele persoanei. E transcris cumva de religie, cum avem noi numele de creștin. În momentul în care au murit, primesc un alt nume. Da, iar pe chestiile astea nu scrie numele celui care a decedat, scrie numele copilului care a făcut ceremonia. A, serios? Da, pe asta scrie așa. Nu e numele celui care a decedat, ci numele moștenitorului, cum ar veni. Primul băiat din familie, dacă nu există, e fata și Pe tot acestea așa. din lemn, spuneți, nu? Da. Acolo asta scrie. Acolo se pun bețele care ard jos, se pune și băutură, da, e o tradiție la ei. Înainte se puneau fructe și acum s-a interzis că vin păsări și așa. Și da, acolo bețele jos, cum înlocuiesc lumânările noastre, știi? Da. Aici e ca un mini altar, Da, ca un mini altar unde se ține un fel de rugăciune. dar în rest nu e nimic în jur, adică Da, păi nu. cred că sunt acolo câteva containere, nu știu dacă aparțin de Nu pentru aparțin, grădină. nu aparțin, nu. Alea e terenul altcuiva, aici e doar cimitirul. Pentru că de obicei la noi cimitirele sunt lângă biserică, nu? Da, Sau de nu ce știu dacă are peste- mini-altarul ăla sau prin apropiere se duce și se face la... Aici e sursa de apă, de unde ia toată lumea, nu e de la stat, e din pompă, din pământ, după cum ți-a zis că sursa se găsește repede. Da. Oricine poate să a săpat un puț și Da, e mai Ai apă. simplu, pentru că se găsește repede, cu bambus, cu țeavă din fier, prin apăsare, Așa tot de scoate repede, da? pământul și găsește. Unde Ok. e sursă, că nu e peste tot, dar în zona asta cam, da. ați că ne spunea mai devreme, o mormântare aici costă 1000 de euro. Nu? Da, cam 1000 și ceva, depinde. Bani care merg la La el. preotul lor, cum ar Da, veni, nu? da, mult. Mi se pare enorm de mult. Da, e foarte mult. Plus, trebuie să plătești locul. Locul și apoi toate care le faci atunci, iarăși e scump. Când le face, eu le zic un fel de praznice, cum... Da. Na. Au și ei la 49 de zile după ce a murit, după aia la un an, la... Înseamnă că nu e doar la noi. Eu zic că totuși e o asemănare, că Când se face vine vorba, ceva. când că vine e vorba de bani, Da, am văzut și prin fața templelor, mai ales a celor mari, cutia milei. da, Cu cât e templu mai mare, cu atât cutia milei este mai mare. da. Am văzut și prin Kyoto și prin Nu, dar Osaka. totuși față de România, în privința asta e scump la ei. E mai scump aici ca în România. Da, e mai scump la ei decât în România, da, deci mi se pare Dar- exagerat. În momentul în care vor să construiască un templu într-un sat ca acesta, să spunem, oamenii contribuie cu bani sau... Da, asta s-a întâmplat de mult și la ei, în general, nu se mai construiesc prea mult. se Nu prea văd să construiască și le întrețin pe alea, știi, care, în general, sunt făcute foarte rezistente. Dar aici, cum vedeți, tinerii se îndepărtează ușor de religie sau Da. înseamnă că acest lucru e peste tot? Da, Nu e doar... bineînțeles că da, na. Aici am văzut prin foarte multe temple, v-am zis, zilele acestea am Da. luat la pas Japonia și marea majoritate merg acolo pentru poze. Se îmbracă în costume Da, și asta. și își fac poze. Deci Și nu are asta. treabă cu credința, N-are cu nicio religia. treabă, da. S-a făcut seară și așa arată cina, sushi, dar suntem în Japonia. E comic că s-a umplut masa. Îmi plouă în gură deja. Știți că îți place. Eu nu mănânc orice. Nu mâncați crud, nu? El Pește mănâncă, crud nu el. mâncați? Eu nu, da. De Eu 30 mănânc de doar... 30 de ani în Japonia și nu mâncați ce mai doar bun? crevete cu de-astea, deci crud mănânc doar caviarul. Mâncarea a fost foarte, foarte bună. Am plătit, cred că, undeva la 10 euro de persoană. Sunt 3, am cam așa. mâncat Da. Bine. foarte bună. Vă mulțumim pentru tot. Da, și noi că ai venit, o așteptăm și pe Andreea. Da, sper să ne vedem și anul viitor. Da. Mulțumim așteptăm. pentru tot și Vă mai așteptăm. ne vedem data viitoare. La revedere. Bye bye. Bye bye. Bye bye. La revedere! La revedere.